Ceau de pe peștine diavolului, Domnul, ce a venit urmă s-a sfârșit în creanca scurte, tirania ta, pe oameni să-i dăbească, cel ce pere în putere, ce potința, prin soare, împunecându-se, pământul gătindu-se, mormintele deschizându-se, Duhul Sfinților asculându-se, care a vorbit moartea pe mare, s-a șurpat pe cel ce avea stăpânea morții, că pe tine, diavole, jură-te cu mine Dumnezeului, care a arătat pomul vieții, ca să fie cheruvim cu sabie de foc, ce se întorcea și îl apăra. Teme-te de Dumnezeu, cel ce umblă ca pe uscat de vale, măi și aceta vifru, pentru a care călătătul este acar de Dumnezeu, să-i tupește mulți. Ca același acum prin noi sporuncește, teme-te ești de părtea ta, zidrea ta, cea sunt pe toți, că a spus din ea. Nici să o întâmpli pe ea, nici să lucrezi împotriva ei, nici la fericirea din ea, și ca mea, ce bun ea, după părerea cea mare de câte jucăți. Teme-te de Dumnezeu, cel ce și-a de cherubim, ca o stea de pe care scutrim în lângere, hanghii, scaune, domnine, ce pădrezi stăpânile. Puterea lui vince pomul slavin pe șața lui care se cutremură cel pământ mași la acești țărnii. Ești de părtează acea însemnată, nu ales o stașa lui Hristos Dumnezeu nostru, că te jucă în acelea care umblă pe aripile mântului și te face pe îngeri să-i ducuri și te sluce să arpa de foc. Ești de părtează viața ta aceasta cu toată puterea ta tuturor și toate tăi, că îți aprea să vii prea sumele ta a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Doar, cu șpurile și de aici vecii. Amin. Dumnezeu cel Sfânt, cel nemicoștor și slăvit, cel ce este în toate lucrurile și în tăria sa neajuns și nepătruns, cel mai înainte ți-a rânduit ție, diavole, pe deapsa muncii de veci. Prin noi nevenci robii lui, sporuncim ție și la toată puterea cea împlină cu tine lucrătoare. Să te depărtezi la nou însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevărat, nostru Dumnezeu. Jură-te, dar în toviclene și necurată și spurcată și urâte duhurile străine, cu puterea lui Iisus Hristos, care are toate puterea în cer și pe pământ, cel ce din Duhul celui mult și slăbiești din om și de acum să nu mai intri în el. Du-te, cunoaște-ți puterea ta cea deșartă, că nici peste porți n-a fost stăpânire. Adu-ți aminte de cel ce ți-a poruncit ție după cererea ta să intri în turnul lor. Teme-te de Dumnezeu cu a cărui poruncă pământul pe ape a întărit de cel ce din cerul și a pus înălțim la hotar și văilor măsură de cel ce a pus nisipul hotar mării și în ape cărare tare. De cel ce se atinge de munți și fumecă, de cel ce se îmbracă cu lumina ca și cu haine, de cel ce a întins cerul ca un corp, de cel ce a acoperit cu apă înălțimile lui, de cel ce a ajutat pământul pe temelile lui și nu se va clădina în veacul veacului, de cel ce cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ, ești depărtează de la cel ce te pregătește către Sfânta Luminare. Jură-te cu pătimirea cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos, și cu cinstitul lui trup și sânge și cu venirea lui cea înfricoșătoare, că va veni și nu va zăbovi, să judece tot pământul și pe tine, pe toată puterea cea împlină prin lucrătoare, cu tine să te pedepsească în ghina focului, ținându-te în întunericul ce din afară, unde viermele nu doarme și focul nu se stinge, că puterea este a lui Hristos, Dumnezeu nostru, împreună cu Tatăl și cu Duhul, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnul să ne gândăm, Doamne, Doamne Dumnezeule, Savoat, Dumnezeul lui Israel, ce te mântuiești toată bară, toată neputința caută, spre roaba ta, Timea Cristina. Cearcă orice cercetează și depărtează de toată lucrarea diavolului. Cearcă lucrurile ce necurate depărtează, plățește lucrurile imortale. Lucrând cu gramnica ta, lucrarea zbăbește grav pe satana sub picioarele ei și dă biruința asupra lui și asupra duhurilor lui celui necurat. Adăbănimirea ta să vei ceasă, taină ta, cine muritoare cerești, se stau să nați Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpâne, Doamne, Cel ce ești, Cel care ai făcut pe om după chipul și asemănarea ta și ai dat lui putința de a dobândi viața de veci, după aceea căzând prin păcat nu l-ai trecut cu vederea ce ai rânduit mântuirea lumii și prin întruparea Hristosului tău, însuți primește în împărăția ta cea cerească și făptura aceasta ta, pe care ai zbăvit-o din robia vrășmașului, deschide-i ochii gândului ca să se lucească în ea lumina Evangheliei tale, însuțește viața ei îngeri de lumină, ca să zbăvească pe ea de toată vântarea potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demnul cel de amiază, în oricele cele rele. Întoarceți către noi, depărtează adânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se clipează în urmă ei, depărtează adânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se clipează în inima ei. Depărtează adânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se clipează în inima ei. Duhul înșelăciunii, Duhul nicreșugului, Duhul virii dolei și a toată anatomia, Duhul minciunii și a toată necurăția, care lucrează după învățătura diavolului,
și fă-o pe ea oaie cuvântătoare, turme cele sinte a Hristosului tău modular, cinstit al bisericii tale, fiică și moștenitoare a împărăției tale, ca după poruncile tale vețuind și păzind pe cetea nestricată și ferind veșmântul neîntina să dobândească fericirea sfinților în împărăția ta. Cu harul și cu îndurările și grea de oameni au neînscrit tău, cu care bine și cuvântat, de Sfântul și Bunul și de viață, Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toate ți-a invers. Crepe Satana de toate lucrurile lui, de tot slujitorul lui, de toată slujirea lui, de toată rufia lui, mă repede. Trebuie să tai în toate lucrurile lui, de tot slujitorul lui, de toată slujirea lui, de toată rufia lui, mă repede. Trebuie să tai în toate lucrurile lui, de tot slujitorul lui, de toată slujirea lui, de toată rufia lui, mă repede. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat de Satana. Suflașă scripa simbolic pe Satana. Jos. Te unești cu Hristos, mă unești cu Hristos. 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 Și crezi lui, cred lui, ca un împărat și Dumnezeu. Bunul Dumnezeu, Tatăl a tot Ținătorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut. Care, pentru noi oameni și pentru noastră mântuire, s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Pontiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și s-a de la dreapta Tatălui și iar va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede, cerceți împreună cu Tatăl și cu Fiul, este declinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-o una sfântă sobornicească și apostolească biserică. Mă mărturisesc, modest, pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce vrea să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos, m-am unit cu Hristos. Unit cu Hristos. Și crezi lui, cred lui, la un împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos, m-am unit cu Hristos. Crezi lui, cred lui, ca un împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos, m-am unit cu Hristos. Și te închin lui, m-am închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trăind ce de o ființă și nedespățit. Binecuvântat este Dumnezeu care vrește ca toți oamenii să rupiască la cunoștința de Dumnezeu. Să trăim, Doamne, și să trăim, Doamne, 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 binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Biserici, pentru unitatea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, pentru Sfânta Biserica aceasta, pentru cei ce credință pe blatul cu frică de Dumnezeu, intră în ea, Domnului să ne rugăm. Doamne,
Părintele nostru, Lucian, Episcopul Caransebeșului, pentru cinstita preoțime, Ceantul Hristos, diaconim.